C'est heaven. Despre viața dumneavoastră dinainte de președinție nu se cunosc prea multe. Știm doar că ați fost primar și înainte de asta profesor de fizică. Ați ales să păstrați discreția și să nu vorbiți foarte mult despre asta. Am vrea să aflăm mai multe despre parcursul dumneavoastră în viață. Urmează întrebarea. Ce ascultați cel mai mult, domnule Iohannis? Abitalent sau Five Gang? Foarte logică legătura între ce ați spus înainte și întrebare. Logica este punctul meu forte, domnule Iohannis. Atunci nu vreau să știu punctul neforte al dumneavoastră. Răspunsul meu este nici Abitalent, nici Five Gang. Era o întrebare capcană, bănuiam că nu ascultați genul. Îl prefer pe Nane. În momentul ăsta îi bate la fundul gol pe toți. Și în timpul liber mai ascult și Vlăduța Lupău și Armin. Nicoră. Nu Van Buren. Mulțumesc! Nu sunt obișnuită în patul din astea parcuri, îmi plac. Salon de vacă? Salon de vacă atunci. De vacă. Ați făcut o alegere excepțională, Brânzica, asta e de-a dreptul savuroasă, ce să mai... Mulțumim frumos, dar nu cred că e nevoie de ajutor. Dacă aveam nevoie de ajutor, vă ziceam. Vă ziceam noi. Cer scuze, încercam doar să mă fac utilă. Mulțumim! Mulțumim, sunteți foarte amabile. Cer scuze din nou, da? Mulțumim, mulțumim! Spor la cumpărături! Mulțumim! Ce mă enervează? Da. Auzi, să luăm și niște cașcaval? Da. Nu știu, nu? Îți mai faci tu un sandwich la serviciu? Dar nu prea mă omor cu cașcavalul eu. Ei, nu te omori, te omori. Bine, hai să luăm niște cașcaval. Dacă aș ști că nu vă deranjează, v-aș recomanda cașcavalul afumat. Dar cum știu că vă deranjează, nu vă mai recomand nimic. Mulțumim, excelent! Cunoscut-o pizdă fuma prea mult, știu? Dat-o mai mult fumam eu. Am avut un frate, pierdea bani în casino. Dat-o mai mult am pierdut eu. Aşkım, baban görüntülü arıyor. Selamünaleyküm baba. Sağ olasın, sen nasılsın? Hanım oğlum. Salam alaikum. Alaikum assalam. Salam alaikum. Bărbați transformați în femei, femei care se transformă în bărbați și fac operații. De ce se întâmplă lucrul ăsta? Cum vedeți? Aici este o considerație structurală straight în care nu poți avea un converg. El este de nedepeșmod. Nu are considerație. Acestea sunt agenturi străine. România a suferit și cel mai greu încercat. E considerat statul român. Aceștia este cei mai mari criminali delicvenți mercenari, cei care așa au trăit.
In Romania, they don't say, you came empty-handed. They say, ai venit cu mâna în cor. And I like that.